Luciano Ovidiu Hăiuș, candidatul PNL pentru Camera Deputaților în județul Hunedoara, afirmă că guvernul liberal a eliminat o parte dintre taxele și impozitele impuse de PSD. Candidatul PNL pentru Camera Deputaților mai susține că guvernul liberal nu are în intenție ca anul viitor să introducă impozite și taxe suplimentare. Stau și mă minunez cum așa zici specialiști în fiscalitate ai Partidului Social Democrat umplu posturile de televiziune și spun că noi, după aceste alegeri, vom mări impozitele și taxele. Nimic mai față. Ei au introdus impozite și taxe, noi, în urmă cu un an de zile, am eliminat aceste impozite care duceau la o presiune suplimentară pe omul de rând și atunci cât poți să fii de demagog, cât poți să fii de lipsit de profesionalism și să te comporți cu dispreț față de meseria pe care o ai, de ce mă refer la finanțiștii din Partidul Social Democrat, să uiți aceste lucruri și să vii cu nesimțire și să spui că guvernul liberal urmează să introducă taxe și impozite suplimentare. Nu se vor introduce niciun impozit și nicio taxă suplimentară anul viitor. Luciano Ovidiu Hăiuș și lista de candidați ai PNL din județul Hunedoara pentru Parlament se află pe poziția 6 a buletinelor de vot.